cum vedeți planul și planul lui Victor Orban pentru Transilvania? Deci el... Și preocupare economică. Da, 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 e o preocupare economică extrem de pronunțată. Vedem, vedem un tren de mare viteză. Trenul de mare viteză care... Da, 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 dumneavoastră, eu am folosit cuvântul ocupare, dumneavoastră l-ați... Eu am zis preocupare, da. Ocupare. Așa, acum, eu am să fiu mult mai dur, dumneavoastră sunteți moderator, regulile se aplică, este adevărat și mie, dar eu aș spune nu, este, este o încercare de dominare economică a Ardealului, deci, ca să fim foarte... A Transilvaniei, domnul Harman... Că Ardealul, știți, apropo de asta, anul trecut, ministrul de externe a României, domnul Bogdan Aurescu, a avut o întrevedere cu domnul Siarto, ministrul de externe a Ungariei, tocmai o discuție pe această temă a programului economic pe care Ungaria îl are pentru Transilvania. În schimb, pe site-ul MAE apare o discuție despre programul economic de dezvoltare al Ardealului. Deci, eu am rămas puțin uimit să văd termenul acesta, deci, care este un... Ungară, da, da. Partea ungară nu vorbește de Transilvania. Păi și atunci de ce postăm noi pe MAE, MAE România termenul de Ardeal? De ce? Vă întreb. Da, eu nu cunosc, da, da, eu nu cunosc acel comunicat. Să vă uitați, chiar să vă uitați. Da, da, după... da, din nefericire, în ultimul an jumate, eu am fost foarte preocupat de China, Rusia și Turcia pe arealul acesta, deci nu am avut chiar timp să mă uit foarte atent la Ungaria. Ungaria, din punct de vedere internațional și european, înainte de a explica, de a face o tentativă de explicație între Ardeal, Erdeli și Transilvania, trebuie să înțelegem că Ungaria face parte dintr-un mecanism european care se dorește zidul vestului. Deci vestul se oprește în Carpați, se oprește în Brașov și el nu trece până la Marea Neagră. Acesta este conceptul, este un concept generalizat, că îl întâlnim din nefericire și la Praga, că îl întâlnim și în Austria, la Viena, că îl putem întâlni, desigur că... Da, deci ce trece de Brașov și... sunt zone Hicks, sunt leonezi, nu? În accepțiunea unora. Da, sunt... sunt teranulis, le-aș spune. Da. Sunt terenuri... Am înțeles. Erau declarate de către imperii, teritoriile care nu puteau fi ocupate. Sunt teritorii care nu se supun legilor și legislației celor care impun această definiție. Deci, diferența între Ardeal și Transilvania este simplă. Ardealul este pentru unguri. Ei nu sunt transilvanieni, sunt ardeleani. Exact, da. Deci, există o nuanță, există și o nuanță foarte importantă. Școala ardeleană nu a fost școala transilvană. Exact. Noi avem în incepția culturală, noi avem în ADN-ul nostru național, de definiție romanică, latin, că asta face școala ardeleană, pune bazele dovezilor. Latinitatea, exact. Limba română, da. Limba latină. Noi avem ardelenismul și nu avem și n-am avut niciodată transilvanism. Transilvanismul apare după 1918, este perfect dezvoltat sub comunism, ca o noțiune de ideologie istorică. Tenție foarte mare, necesară cuprinderii întregului spațiu transilvan, deci peste păduri, Transilvania, da, peste păduri, care să aparțină definiției tripartinice, Moldova, Țara Românească și Transilvania, fondatoarele statului național unitar român. Nu știu dacă această definiție a fost decisă de către Iorga sau cine a decis-o, dar este o decizie de definiție istorică care a creat în prima dată pentru școlile, să spunem așa, europene de istorie și de gândire, a creat o problematică, pentru că ungurii și Ungaria, școala foarte puternică de istorie ungară, a reușit să demonstreze că noi vorbeam de o Transilvanie care îngloba Ardealul, pe când ei vorbeau doar de Ardeal. Da. Fundația negației statalității României în școlile dure, extremiste, atenție, că ea nu se manifestă așa decât la termene diferite, la momente diferite ale istoriei. Nu, el nu se manifestă public permanent, dar fundația permanentă a acestei negări a statalității României se află tocmai, în, să spunem așa, într-un conflict de cuvinte între Ardeal
și Transilvania.